teren de epocă restaurat, cu valoare de patrimoniu, se află la loc sigur, bine păzit, în remiza Mogoșoaia. În vagoanele lui, construite la sfârșitul anilor 20, au călătorit de-a lungul timpului Carol al II-lea, Mihai I, Gheorghe Gheorghe Udej și Nicolae Ceaușescu. Acum, trenul regal poate fi închiriat pe bani grei de persoane sau firme serioase. În ultimul an de viață, regele Ferdinand a comandat societății italiene Ernesto Breda din Milano un tren care să-i ofere tot confortul călătoriilor oficiale. Vagoanele și locomotiva cu aburi au fost finalizate însă abia după moartea sa în 1928. Garnitura originală, care se păstrează și astăzi, este compusă din 5 vagoane, un vagon sufragerie, o adevărată sală de recepție mobilă, un dormitor egal cu baie complet utilată și 3 cușete pentru însoțitorii demnitarilor. Finisajele interioarelor sunt prețioase, mobilierul și lambriurile fiind finisate cu furniri de esențe nobile, trandafir, mahon și nuc. Scaunele și fotoliile sunt tapetate cu piele din Cordoba, corpurile de iluminat sunt realizate la manufacturile din Murano, iar vazele și scumierele au fost fabricate din cristal albastru. Singurele elemente cărora nu le garantează autenticitatea sunt covoarele. Acest tren este foarte valoros pentru că în Europa s-au păstrat puține de acest fel. Nemții au avut un vagon regal care a ars acum un an de zile în muzeul de la Nuremberg. N-a rămas nimic din el. Locomotiva cu aburi este și astăzi în stare de funcționare, putând circula cu o iuțeală maximă de 65 de km pe oră. Regele Ferdinand nu a apucat să vadă această garnitură, în schimb, Carol al II-lea a circulat foarte mult cu ea, iar regele Mihai I a luat ultimul prânz pe teritoriul României în vagonul salon al acestui tren în ianuarie 1948, după ce fusese obligat să părăsească țara. În zilele noastre, trenul regal a reînceput drumurile sale, ducând membrii familiei regale în orașele din țară acum 4 ani. La 15 octombrie 2012, aniversând 90 de ani de la încoronare, locuitorii municipiului Alba Iulia și autoritățile locale au sărbătorit evenimentul refăcând cu fidelitate, pas cu pas, prezența familiei regale în gara Alba Iulia, la Catedrala Încoronării și în Sala Marii Unirii. A fost prima călătorie a familiei regale cu trenul regal după 64 de ani. Trenul a condus pe regele Mihai I și pe regina mamă Elena în exil în zilele de 3-5 ianuarie 1948. Miercuri, 30 noiembrie 2016, trenul regal a pornit din nou la drum în anul jubileului de 150 de ani ai coroanei române. Traseul trenului a fost gara Băneasa, gara Sinaia. A doua zi, pe 1 decembrie, traseul celei de-a șasea călătorii regale a cuprins orașele Sinaia, Bușteni, Predeal, Brașov, Codlea, Făgăraș, Avrig și Sibiu. A fost traseul cu cele mai multe opriri dintre toate cele efectuate până acum. Incluzând gara de plecare și cea terminus, trenul regal a oprit în 9 gări. În zilele de joi 15 și vineri 16 decembrie 2016, trenul regal face a șaptea călătorie regală din zilele noastre pentru comemorarea celor 100 de ani de la refugiul familiei regale a Guvernului și a Parlamentului României la Iași. Pentru 2 ani, din 1916 până în 1918, capitala Regatului României a funcționat la Iași. Familia regală va parcurge întocmai traseul din zilele de 5-6 decembrie 1916, când în tren se aflau regele Ferdinand I și regina Maria. În ziua de joi, 15 decembrie 2016, trenul regal a oprit la Mărășești, Arjuți și Bacău, iar vineri 16 decembrie 2016, trenul regal va opri la Roman, Pașcani și Iași. Vă mulțumesc pentru vizionare! Nu uita să dai un like dacă ți-a plăcut acest clip!